Încearcă să nu mă omori iar. Bun, bine, boss, bine, baby. Bine, A, nu mă spam. baby! Mâncam-e! Bă, nu vreau să fiu rău. Bă, Patrici, dar tu slăbești când te joci în pula mea, dacă au că respect ca dracu de greu. Omul meu, hai trebuie să mă pun în bac, nu mai pot. După ce s-a jucat Brawlhalla, în pâine. Nu mă, îs răcit și m-a luat febra. Da. S-a transpirat degetele. Patrici la vârsta frate de 14 ani. Opsa! Da, bine, Nicule, ca tine nu suge nimeni. Vai, ce fac cu tine la cabană? Te fac și polițist și pompier. Robi. Ce poliții te fac elefant, fut-o-ți gura ta. Îți pun trompa pe fața, bă, Flavius. Las că adorm odată, înaintea mea. Te fac, îți pun trompa pe față și așa te automat, fut-o-ți gura ta. Bun, Flavius, nu da lamă că murim. Nu da lamă că putem muri, nu da lamă. Nu fi prost. Flavius. N-ați venit. Da, eu mi-am luat un dicoi în cap, dar nu știam de unde. Ți-a luat decoy? Măi, pe mine decoy. Îs în kitchen, e nu în kitchen, e 18, Flavius e în kitchen, e ăsta, e acolo, n-ai văzut Flavius omoară-l, Flavius e under, Flavius tot în față, Flavius dreapta, încolo, Flavius, du-te, stânga, Unde-i pula mea că... Doamne, nu ne-o dat smoke, ești retardat, unde mei, na, lasă, omoară-te. Vlad, intero, Vlad, e ok. Putu-ți gura mătii de paraliza că nu mori, coaie. Bă, Vlad, vezi că eu nu pun lângă tine. Știu! Pardon. Vlad, e window, simplu. Window. Ce window purii mei? E window. Ei, au plecat vouă. Cum mă, Andra? Na, mai găsește-mă acum, măcar mi-e Vreau să mă... pula. Da, să-mi bag pula, ce dracu ești magician, faci... Pula, nu-i bine. Se pare că trebuie să mă bag înapoi. Bă! Marș de aici. Marș de aici. Marș de aici. Locul meu! Flavius, aici, Flavius. Ăștia doi Flavius, își caută hai la mine. Ăștia doi încă își caută loc. Flavius. Hai, în pizda mătii mai rapid. Hai aici. Mai cum să vor și tu. Bă, Flavius, secunda când a intrat, a fumoară. Secunda când a fumoară. Ia. Hai, Flavius, în pat, Flavius. Dă-le flash, mai cum să fac. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Bă, pula, ce-era scap. Milogul. Nu știu cum, să mor eu. Vezi că e mid. Uite ce info își dau Fugiugure! Știi ce info își dau ăștia, mie Flavius și da, ia clo. Fugi, Flavius, fugi. Ia că am auzit un smoke aici. O, ce cercat așa. Deci care-i planul? Hai mă, că nu-s chiar așa nașpa. Care cranul? Fiecare pe pizda măsii! Păi nu mă mai găsiți. Îmi pare eu că te găsesc pe tine primul. Flavius, îmi pare eu că te găsesc pe tine primul. Dacă unul e în locul meu, eu mă piși pe mine de râs. Ce cauți pe a? Ce cauți bă aici? Ce cauți bă aici? Care-i ăsta? Care-i ăsta? Fugi, tată, fugi! Vezi că e Flavius aici. Bravo! Bravo, care ai fost în bancul ăla! Face exec. O da smoke pe B. Mai ce ți-ai cu picioare? Ia, mama, ce e acolo, mama? Ia, Lasă-mă bă. cum ajungeți voi acolo? Aha, cum ajungem? Hai pe el, după el. E cuțit. E aici. Sânge, eu nu știu cum să ajung acolo. Ba, fii atent. E acolo încă. Mai Unde? N-ai cum, coaie. mă piși și eu pe mine cu aia. Unde-i? Dă-te, E aici jos. E aici. Nu e aici. Unde e? E acolo, sus. Stai, e acolo. Nu a E plecat. acolo. Nu a plecat.
Ui. Dar eu nu știu. Ceau, mami, ce faci? Ce ușă vere? Opa! Bă, vezi că, bă, unui palat. S-a morto! S-a morto că-s palat! Aici Scura mătii de paralizat că te lași încercat. ce se întâmplă? Bactane de artificii cu aia. Ce pula mea, a venit revelionul? Unde-i pizda, mătii? Ai fugit. Mâncam-i pula că ești cândva pe ăștia nu te găsești. Bun noroc cu aia. Revelionul! Bubuială! Nu mere pe acolo. Bubuială! Bubuială! Nu! Ah, fuck. Cred cu aia. Vino aici cu toți rasa. Nu mai merg, m-am pierdut, nu mai... Bubuială! S-a aruncat jos, cred că. A, nu. Trebuia Zic că să... s-a întors futus gura. Ceau! Ah, da, ok. Aaa! După Revelionul 2025-2026, așa trebuie. Cred cu Derfra. Care mă găsește pe mă dau un... Care mă găsește dau un Alo. blowjob. Ce dai, mă? Un blowjob, hai. Mult noroc. La minutul 3, vedeți că dau cu Peter și o să încep să dau cu Am o Rebel. întrebare, să fiu prost. Iară. Nu, lasă. Bine. Mă iei decoy. Gata, bă, hu. What the fuck, auzi. A venit revelionul la unguri. Hoca moș, Penchereș. hoca moș, copa moș. Încep cu Bă, revelionul. dacă ești prost. Ia bă, Flavius, îți place unde ești? Vrei o berică ceva? Uite niște snacks-uri. Da, Chiar, bă, stai, că am uitat, bă. Acum Scuzați-mă. poate nu s-a uitat pe mine, dar... Nu, cred. Scuzați-mi-l. Ai, de ce dracu s-aude așa futus gura, mătii, Nicule. Uite-te la mine. Uite-te la Pe mine. acolo, pe Îi la găsim? unde cook. Îi găsim? Au, Trebuie să făcut. fie ușă. Acolo e. mă? Ce cauți acolo, mă? Oh, stai că pe unul l-am localizat. Ce cauți acolo? M-a speriat eu de tine. Șu! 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 Bun, eu pun pula mea în jur la voi. Șu! Sunt sorbit. Dani, ajutor! A vorbit. Aoleu. Salut! Șu! Termină-te, băgam așa. Săracul Flavius, nu faci mult. Nu am mai văd nimic. Am ajuns în under, vere, am ajuns în under. Cumva. Bă, Flavius, cât aș pe mai ai? 58, futus gura, mă, paralizat. De ce mă, te-ai dat numai cu smoke în cap? Dar numai smoke în cap pe zbura lui Flavius. Aha. Păi să mă pula de unde ai pus și tu. N-am până la mese. Unul în B-ups, bă, unul în B-ups. M-a speriat dracu. Pe mine! Ajutor! Dracu. Bă, mid-ul, nu coaie. Zeu. Aha, ai crezut? Ai crezut că-s așa prost. Da! Ajutor! Unul moare, celălalt stă cireanul și altul la fel. Dani, mami, Dani, ia ci, Dani. Da. Nu! Hai da pula! N-am luat pula. Vezi că-s one shot, nu dai cu cuțitul, de nu fi prost. Bă, dar nu-i corect să Da, bine, hai că ăsta caut altă hartă. Bă, mă să mă piși. Bine. La mine.